Salut și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm un nou joc în care trebuie să rămâi ultimul și ceilalți să cadă. Mai întâi o să ne jucăm primul loc în care va fi prima loc așa. Dacă o să pierd asta, o să avansez în altă zonă și ai nevoie de un anumit număr de medalii ca să avansezi pe alte zone. În primul rând, trebuie să câștigi meciurile ca să câștigi acele medalii. Adică eu trebuia să câștig de 5 ori pe arta asta, care, uitați voi, nu are nicio barieră, pentru a trece aici. Aici e super mega ușor, deci nu trebuie să fac eu chiar totul. Aici ăștia îmi pot lovi echipierii, cu albastru să mei, ăia cu roșu nu să mei și am tras în al meu. Vedeți? Și dacă îl fac să pice, o va pica și nu se mai respawnează. În caz dacă te oftici și poți să dai un revive, dar eu nu o să fac asta, dar vă arăt. Mi-a dat o reclamă, ok, mi-a dat o reclamă. Aici era înainte, ăsta era înainte levelul standard, nu știu, se pare că a făcut update și nu mai e ăsta. Și ai nevoie de 10 medalii, dar la ăsta nu, ăsta era cel standard, când mă jucam eu. Și nu aveam canal în altul. Nu știu de ce au făcut asta. Am o mapă preferată la ofițeri. Dar încă nu, că n-am ajuns la numărul. Și eu acum mă lupt cu ăsta și nu-i las nici măcar să facem să respire. La un moment dat va pica și el de aici, ca să știți. Nu-l țin tot. Nu știu cum. Dar toți. Ok, am picat și de data asta. Nu se întâmplă ceva wow dacă câștigi. Vin doar niște artificii. Și cam... Ok. Doar apar niște artificii în față și cam atât. Îți arată victorii și arată cuponul și atât. Aici trebuie să-i faci tu a tăi. Le dai pumn, apoi devin a tăi. Ca să înțelegi cum vine. Nu, rândul ăsta e al lor. Așa, meu. Așa, așa, așa. Am făcut-o înapoi a mea. Făcut-o de-a mea. Au. Bă, mi-a aruncat-o. Bă, eu sunt singur. Bă, nu-mi vine să cred. Au. Bă, uitați-vă la mine. Bă, uitați-vă la mine. Uitați-vă la mine, singur. În sfârșit, am adormit-o pe una. Haide, dați, dă-i. Dă-i una. Bravo. Hai, du-te. Bravo. Dă-i. În două am dat. Perfect. Au. Te-a atacat cactusul. Cred că îți dă și damage cactusul, care e logică, că și cactus e dureros de aici. Are logică. Să dacă mă adorm sau te-a adormit joc. Ce să mai zic, mă, deja s-a ocupat de asta. Pune stop să vedeți cum vine. Ok, puneți de fiecare dată o reclamă și nu înțeleg paza. Aici e locul meu preferat și vedeți că am vreo 19. Aici îl termin ușor, nu pot să zic, n-am probleme. Și boom, primul rând. What? Hop. Ok. Mai dau una. Uitați-mă, deja câștig. E mult prea ușor pentru mine, de aceea nu mă mai joc așa de des. Mai bine mă joc cu fici. E mai interesant. Cu obiecte noi. Dar bă, e greu acum. E greu, sau de nu e greu. Să o bat în sfârșit. Și uitați. Uitați, artificii, toate cele. Și cam atât. Parcă vezi că îmi vine o reclamă. Dar nu mai hide and seek. Ok. Am dat skip că mă tot mai enerva. Asta e grea, ca să zic e grea. Sincer să zic adevărat e greu.
Așa, vedeți și voi asta. Ignorați dacă vin eu în sunet pe fundal, ignorați. Da, și asta. Și poate că să-i fac canal, că voi fi mai mare. Bă, da, eu îi dau pe toți jos. Deci, ce mă, am devenit fix să-mi ziceam, ce mă, am devenit expert? A venit o bilă peste mine, ce să mai zic. Și uitați-vă cum cădeam eu. Hai să văd, hai să mă pregătesc pentru... Gândeam că era hai de zic. Ok, hai că pot. Ok, aici. Aici e preferatul meu, nu dacă nu e preferatul meu. Și asta e la fiecare mapă, nu îți dă un efect special când câștigi, nu îți dă nimic, doar același lucru de fiecare dată. Și când termini medaliile, ți iei skin-urile, ți iei și astea, nu mai ai ce-ți faci, într-un fel ai terminat jocul, deci e ușor cam. Jocul ăsta e, dar să știți că un skin cam parcă costa vreo 12.000 de bănuți și nu e ușor de făcut. Vă dați seama cât de mult mă joc eu? Și nu uitați, dacă mai vreți episoade de pe acest canal cu jocul ăsta, o să mă joc și Minecraft cu King Octa. Credeți că am și un skin King Yanis. Și poate cu King Alex, poate va veni și el în episoade de Minecraft. O să fie o mapă diferită, poate, pe fiecare, că parcă am făcut un episod, nu știu. Dacă nu l-am făcut sau l-am făcut, am uitat. Dar știu că am făcut vreo câteva episoade. Am văzut că nu prea sunt multe like-uri, dar măcar să strângem 5 like-uri dacă vreau să mă... ca să am și eu un moment fericit. Ca să am un moment și mai fericit în săptămâna asta. Să fiu și apreciat că mi se întâmplă două lucruri bune. Nu o să vă spun că e o chestie familie. Nu credeți că e ceva de rău. Să nu credeți asta. Deci nu credeți că e ceva de rău. Ok, ați văzut cum a căzut pe spatele meu. Așa. Așa, bă, dar îi fac pe toți serii, nu glumă. Aoleu. O să vă spun de ce nu am putut să-mi fac canal de YouTube atunci când am avut un telefon. Pentru că am avut foaie, puteam să fac episoade, dar nu. Tatăl meu, pot să selectez pentru mine, pentru copilul meu și nu mai știu ce. Păi, tatăl meu a ales pentru copilul meu, atunci nu-ți poți să alegi YouTube-ul normal. Și ai nevoie de o grămadă, contul și toate cele, și e-mail-ul și numărul de telefon pentru a-ți putea face măcar cont. Și asta e greu că și eu nu știu prea multe, așa că n-am reușit să-mi fac cont, dar m-am jucat și asta e. Și doar pe asta nu am avut chestia asta nervantă. Zici că ne-am atins mâinile și eu l-am făcut ok. LOL, de ce ține așa de parcă? Sunt pregătită. Parcă... Da. Rip. Amândoi somnambu. Oh, nu dați de mine. E ce m-am făcut bouă. Au. Aoleu. Asta clar face level 10. Așa. Au. O să pun stop poză. Am pus, dar... De ce am level 11? What? Jocul e bug. E level 11. Și eu sunt încă pe mapă, dar nu am nimic de făcut decât să mă arunc. What? Și maxim e level... Nu mai înțeleg nimic. Măcar dacă sunt singur și pot să fac orice vreau eu,
o să împing toate. Hai, împinge-te! Împinge-te! Cred că o să arunc biroul ăsta. Adios, birou. A fost un meci fără tine la final. Și da, m-am aruncat și eu. Trebuia să mă arunc, surprinzător, trebuia să mă arunc. O să mai continui și mâine, am pauză. Cred că o să mai... Hai să arăt și meciurile astea și apoi o să citesc. Uitați, eu sunt trei oameni, ca skin-ul meu, și aici eu sunt 6. Eu o să mă apuc să mă lupt cu ăștia 3, că nu mi se pare corect. Că așa, rip. Măcar în viață ăla. Ok, 2. Haide, hai, ocupați-vă, bravo. Că oricum cu mingea, dacă o bagi mingea în poartă, nu se întâmplă absolut nimic special. Mai bine îi împingi pe aia jos și toate cele. Mai bine să mă las eu să pic jos, nu știu ce. Ca să termin meciul mai rapid. Uneori sunt uneori chestii super cum apar când te lupți. Sunt super. Dar nu uitați, că scrieți în comentarii ce mapă v-a plăcut vouă cel mai mult și poate mapa următoare asta o voi scrie, ce mapa pe care v-a plăcut vouă. Mie îmi place Outfits, nu știu care vă place vouă. Și nu știu dacă ați observat pe monitorul de la Outfits, e ca o cafea. Bă, sunt sigur, nu vine să cred, sunt sigur în echipă. Mă împinge, nebun! Wow! Să am grijă, au! Nu, au! Nu, au! Eu mor la 11 noaptea. Eu cred că mă duc să mă arunc, ca să vedeți și voi mapa cealaltă. Bă, dar mă lăsați să mă arunc azi. Mersi, cred. Stai să văd dacă am pus. Nu. Ok, și ultima care deci toți ăștia sunt în echipă și eu sunt de unul singur. Uitați. Am dat în 2. Bine, mă, am dat în 2. Perfect. Doamne! În sfârșit m-a lăsat în viață. Aoleu, uitați-vă. Nu, fi de așa. Nu fi așa. Aoleu, 10 pe mine. 10 milioane de oameni doar pe un om. Ce v-am făcut, bă? Bravo, vă adormiți singuri, sunteți buni. E picat. Da, n-ai șanse, sigur. Bine, și cam că acest episod, nu uitați să apăsați butonul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul și de like. Vedeți, am 116 cheiori și hai să mă uit la skin. Ăsta costă 12.000. Ăsta tot 12.000, ăsta 20.000, ăsta 20.000, ăsta 20.000, ăsta 30.000, 30.000, 30.000, 30.000, 40.000, 40.000, 40, 40, 4, 4, 5, 5, 5. Și nu știu toate cele. Bun, și dacă vreți să strâng niște bănuți, da, poate. Și noi să ne revedem data viitoare. Pa, pa!